doar de-am auzat telefon în ultima perioadă. Și am pus acest proiect, l-am demarat și l-am finalizat împreună. Cât și proiecte anterioare de elaborare de norme de deviz. Un pic despre această platformă pe care o propune Soft Magazine. Soft Magazine oferă o platformă eficientă de comunicare între organizațiile de pe piața construcțiilor, care doresc să-și facă cunoscute soluțiile tehnice, și organizațiile care beneficiază de pe urma acestor soluții tehnice. Mijloacele pe care Soft Magazine le utilizează cu succes pentru a dezvolta această platformă și a veni astfel în sprijinul celor două mari categorii de organizații sunt, în primul rând, programele pentru devize, site-ul deviz.ro, această publicație, Ghidul Constructorului, buletinele informative, programele gratuite, cât și seminarii. În primul rând, despre programele pentru devize. Soft Magazine deține 10 ani de experiență în domeniul dezvoltării programelor pentru devize în construcții, cât și a elaborării de norme de deviz pentru tehnologii noi. Programele Windows Deviz și Deviz Online sunt folosite de peste 4.000 de clienți în toată țara, din toate domeniile existente pe piață, incluzând administrație publică, industrie extractivă, construcții și instalații, captarea, tratarea și distribuția apei, construcții și reparații de nave, producția și furnizarea de energie termică, de gaze, de energie electrică, sisteme de securitate, de silvicultură și chiar de instituțiile de învățământ, facultăți, în scop didactic. În prezent, programele Soft Magazine dețin cea mai bogată bază de norme de deviz, de tehnologii noi, cât și de oferte de prețuri actuale de la furnizori, de toată piața aceasta de devize, de programe de devize. Un alt mijloc important pe care îl folosim este site-ul deviz.ro, pe care îl actualizăm constant. O medie de 350 de vizitatori unici pe zi. Lor li se prezintă pe site informații privitoare la programele pentru devize, la normele de deviz ce le-am elaborat producătorii, prețurile actuale, efectiv avem listele de prețuri de la peste 400 de furnizori de interes național, pe care le actualizăm constant, și evenimentele Soft Magazine pe care le organizăm. Un astfel de tip de evenimente sunt seminariile, pe care le organizăm în principalele orașe din țară, cam de 2 ori pe lună. În medie sunt prezenți 70 de participanți și lor li se prezintă programele pentru devize, li se face o aplicație practică pe programe, incluzând o investiție, devize, norme de deviz, și le sunt prezentate în același timp și parteneriatele pe care le-am realizat cu producătorii, elaborând norme de deviz pentru tehnologii noi. Programe gratuite. Pentru a veni în sprijinul oricărui utilizator care vrea să-și facă o estimare gratuită, fără să cumpere un program pentru devize, pe un anumit domeniu, am elaborat în parteneriat cu 8 dintre producători câte un program din acesta gratuit de calcul estimativ al devizelor. Astfel a apărut pe piață programul hidroplasto.devizonline.ro, creat în parteneriat cu Hidroplasto, la fel și cu cei de la Cemacon, cu Wienerberger, cu Austrotherm, cu Patronatul de Tâmplărie, cu Valrom și un program comun Knauf GIPS și Knauf AMF. Orice utilizator poate intra gratuit, își face o estimare, mi se scoate un formular cu cantități de lucrări și îl poate folosi. Buletinele informative.
Lunar trimitem la peste 40.000 de companii din toată țara, companii de construcții și de instalații, acest buletin în care sunt incluse informații despre ceea ce am introdus nou în programele pentru devize, despre funcții, despre parteneriate, despre norme de deviz, despre oferte pe care le-am primit de la furnizorii de materiale. Și nu în ultimul rând, noutatea Soft Magazine, acest ghid al constructorului, care înglobează toate tehnologiile, mă rog, aproape toate. Urmează să, în acest sens, să elaborăm norme și pentru alte sisteme constructive. Avem și prețurile actuale de la acești producători, norme de deviz și sperăm să fie de folos. Vă mulțumesc!